Un accident rutier s-a produs în această dimineață în localitatea Tâmna. În urma impactului, două autoturisme au fost implicate. Două echipaje de pompieri au intervenit de urgență la fața locului, fiind în nevoie de o autospecială cu modul de descarcerare. Accidentul produs în localitatea Tâmna pe DN6 a fost soldat cu două victime care, deși au suferit traumatisme în urma impactului, au refuzat transportul la spital. Două echipaje de pompieri au intervenit imediat la fața locului, dar și o ambulanță Smurt și Saj. În această dimineață, două echipaje de pompieri din cadrul stației Strehaia au intervenit cu autospecială cu modul de descarcerare și o ambulanță Smurt la un accident rutier produs între două autoturisme pe drumul Național 6 în localitatea Tâmna. În urma accidentului, două persoane conștiente au suferit traumatisme ușoare, acestea au primit îngrijiri medicale de la echipajele Smurt și Saj, ulterior refuzând transportul la spital. Pompierii au asigurat și măsurile de apărare împotriva incendiilor la locul evenimentului. Polițiștii rutieri au întocmit în acest caz dosar penal.